Dați, dați. Dați. Așa. Ascultați ceea ce spun eu. Deci suntem în casa cea mai veche mănăstiriată, deschisă la vizitare, în care dăm posibilitatea oamenilor care vin în Agapia să vadă, să înțeleagă cum este viața de mănăstire. Deci, repet, puteți să faceți fotografii peste tot. Prin urmare, casa aceasta reflectă cele două vârste ale Agapiei. Agapia, mănăstire de călugărițe, deci cum vedem aici sus, așa cum sunt chiliile aici, da, cam așa este peste tot la case, în mănăstire. Coborând scara, deci ne vizităm chiliile din vechime, intrăm în atmosfera aceea de odinioară, da? Deci, cum e, copilaș? V-a plăcut? Da. Da? Să știți că lumea vine în Agapia în special pentru a vedea lumea. Când spun asta, mă refer la turiști. Sunt două categorii, vedeți? Închinătorii, pelerini, da? Și turiștii. Vedem în plus atelierul de țesut în care lucrăm, dar nu este pur și simplu un obiect de muzeu, deci noi lucrăm, este o activitate în continuare, vie ca și acum 200 de ani, din fericire, de brodatul și țesutul. Atenție la coborâre, ușor, nu ne grăbim, da? Deci coborând scara interioară, ne întoarcem la lumea de odinioară. Chiliile din epoca când Agapia era mănăstire de călugări. Și acolo vedem chilia bătrânului călugăr care se nevoia, da? Fără foc, în mare asprime, cu oblon la fereastră pentru multă liniște. Iar alături de el, chilia ucenicului său care plătea mâncarea pentru amândoi. După care intrăm în curte, pe acolo pe jos. De asemenea, la clădirea nouă din curte, atelierele în care am făcut cu copiii de școală. Copiii sunt speciale aici pentru că am făcut, până la momentul acesta, da, pandemia, am făcut atelier de țesut, de orării și bucătărie.